A dedi. B. Cu o topi, școmere topi. Cu o topi. Ce topi, ce? Ce topi. Școmere topi, ce? Ce școmere topi, școmere. Unde școate mor topi. Unde școate mor topi. Bate. Hai și un tamăr în topi. Topi, ce topi. Capă topi. Aha. Cui ca meme, Nardi? Cui ca meme? Ce feciul cât? Io? Ah. Bu, baba, bu. Bu, baba. Ah, păi, hai să-ți dăm păi. Hai! Ja, hikke non, hikke non, se non può